Salutare dragilor și bine ați venit pe canalul meu! Din lipsă de timp o să mixez mai multe informații esențiale pentru luna septembrie. Vă rog să urmăriți și secțiunea Community, unde o să scriu frecvent despre evenimentele care vin. Ca moment publicitar, suntem în zodia Fecioarei, a 6-a zodie, deci suntem la jumătatea anului astrologic. Și încă sunteți în timp pentru a cumpăra agenda dorințelor 2024-2025. O puteți cumpăra din toate librăriile online din Italia, în limba italiană evident, iar pentru limba română o găsiți la mine contactându-mă la adresele de pe ecran și o veți primi în varianta PDF. În această agendă găsiți foarte multe informații care vă ajută în viața de zi cu zi și mai ales în a vă face introspecție, conștientizare și creștere personală. Iar acum vă vorbesc pe rând despre aspectele principale ale lunii septembrie 2024, câteva lucruri despre Pluton retrograd în Capricorn și luna nouă din 3 septembrie. Luna septembrie este marcată de influențe planetare semnificative, care promit transformări profunde și noi începuturi. Fie că este vorba de viața amoroasă, carieră sau sănătatea ta, această lună oferă oportunități de creștere și evoluție. Joacă un rol esențial în ghidarea noastră printr-o perioadă de introspecție profundă și transformare. Lecțiile pe care le vom învăța în această lună ne vor susține în viitor, oferindu-ne instrumentele necesare pentru a naviga cu succes în următoarele etape ale vieții noastre. Universul ne arată că fiecare provocare aduce cu sine o oportunitate de creștere și că prin introspecție și acțiuni conștiente putem atinge un nou nivel de evoluție personală și spirituală. Aspectele majore ale lunii septembrie. Uranus este retrograd în Taur, de la 1 septembrie până la 1 octombrie. În 2 septembrie avem quadratura Marte-Neptun, despre care o să vorbesc la luna nouă. În 3 septembrie, luna nouă în Fecioară, la gradul 11 Fecioară, la ora 3:55, ora Italiei. În 4 septembrie, Marte intră în Rac. În 9 septembrie, Mercur intră în Fecioară, iar în 26 septembrie va intra în Balanță. În 18 septembrie avem luna plină în Pești și eclipsă parțială de lună. În 22 septembrie, Soarele intră în Balanță. În 23, Venus intră în Scorpion. Apoi avem Jupiter în Gemeni, Saturn retrograd în Pești, Neptun retrograd în Pești la grad anaretic, gradul 29, Chiron retrograd în Berbec, Pluton retrograd în Capricorn din 2 septembrie până în 20 noiembrie 2024, după care va intra în Vărsător, unde va rămâne pentru următorii 20 de ani. În timp ce Pluton retrogradează în Capricorn și Marte intră în Rac, energiile cosmice ne îndrumă să reflectăm asupra structurilor noastre interne și să ne reorientăm prioritățile. De la întâlniri neașteptate și provocări profesionale, la echilibru delicat între minte și trup, astrele ne oferă ghidarea necesară pentru a naviga prin această perioadă. Pluton în Vărsător și Capricorn, transformări sociale. Ca și în 2023, Pluton a făcut naveta anul acesta între Capricorn și Vărsător. Astfel, din 1 în 21 ianuarie 2024 a fost în Capricorn, din 21 ianuarie până la 1 septembrie a fost în Vărsător. Din 2 septembrie în 20 noiembrie va fi în Capricorn pentru ultima oară. Iar din 20 noiembrie se stabilizează în Vărsător, unde va rămâne până în 2043.
Acest tranzit final prin Capricorn încheie un ciclu care a început în 2008, când Pluton a intrat pentru prima dată în acest semn, declanșând transformări profunde atât la nivel personal, cât și la nivel colectiv. Energia lui Pluton, planeta care guvernează moartea, renașterea și transformarea, ne-a împins să ne confruntăm cu adevărurile noastre cele mai întunecate și să revizuim structurile fundamentale ale vieților noastre. Pluton retrograd în Capricorn ne oferă ocazia de a reflecta asupra ultimilor 16 ani și de a integra lecțiile învățate. Acest tranzit revizitează teme legate de putere, autoritate, structură și responsabilitate, cerându-ne să reevaluăm modul în care am abordat aceste aspecte în viețile noastre. Pentru mulți, acest proces poate implica o revizuire a carierei, a relațiilor cu figurile de autoritate sau a structurii personale pe care am construit-o în această perioadă. La nivel colectiv, Pluton retrograd în Capricorn continuă să scoată la suprafață probleme legate de structurile sociale și economice. Începând din 2008, acest tranzit a coincis cu criza financiară globală și a scos la iveală deficiențele și corupția din sistemele economice și politice. Ultima întoarcere a lui Pluton în Capricorn, înainte de a se muta definitiv în Vărsător în noiembrie 2024, ne oferă șansa de a finaliza aceste procese de transformare și de a încheia ciclurile care nu mai servesc evoluției noastre. Energia retrogradă a lui Pluton este adesea subtilă, dar puternică. Ea ne invită să ne adâncim în psihicul nostru și să lucrăm cu umbrele personale care au fost activate în timpul acestui tranzit. Acesta este un moment potrivit pentru introspecție profundă și pentru a ne elibera de bagajele emoționale care ne-au împiedicat progresul. În mod special, acest tranzit poate fi resimțit puternic de cei cu planete sau puncte importante în ultimele grade ale semnelor cardinale, Berbec, Rac, Balanță, Capricorn, care pot simți nevoia urgentă de a transforma aspecte esențiale ale vieții lor. Cu toate acestea, Pluton retrograd în Capricorn nu este doar despre distrugere și sfârșituri. Este de asemenea despre renaștere și reconstrucție. Această perioadă ne oferă oportunitatea de a ne recalibra structurile de viață și de a ne pregăti pentru o eră nouă marcată de trecerea lui Pluton în Vărsător, unde energiile de inovare și schimbare socială vor prelua controlul. Este un moment propice pentru a încheia în mod conștient acest capitol din viețile noastre și pentru a ne pregăti pentru noile provocări și oportunități care ne așteaptă în următorii ani. Încă de la primul contact al lui Pluton cu semnul Vărsătorului, s-a remarcat suprapunerea acestuia cu progrese surprinzătoare înregistrate în domeniul inteligenței artificiale. Societatea se confruntă cu o nouă revoluție în știință și tehnică, cu urmări profund transformatoare pe multiple niveluri. Temele progresiste ale Vărsătorului se îmbină cu cele destructive și regeneratoare ale lui Pluton. Ca umanitate, suntem în pragul unor schimbări ce impun o abordare ingenioasă, dar și responsabilă a experimentelor și inovațiilor. Descoperim noi surse de putere pe care trebuie să le manipulăm și gestionăm etic și inteligent. Pe măsură ce ne familiarizăm cu tranzitul lui Pluton prin Vărsător, este de așteptat să asistăm și la o trezire a maselor, rezultând comunități și grupuri care militează pentru aceleași drepturi și libertăți. Fiecare individ are acum sarcina de a-și defini propria cale,
dar și rolul în cadrul societății. Ne separăm de anumite grupuri și ne alăturăm altora. Semnalăm tendințele dominatoare ale unor lideri și devieri din cadrul comunităților, căutându-ne repere autentice. Primele săptămâni și toamna anului 2024 conțin și ultimele contacte ale lui Pluton cu Capricornul, până la stabilizarea acestuia în Vărsător în 20 noiembrie. Parcursul lui Pluton în Capricorn 2008-2024 a adus reconfigurări adânci ale sistemelor și structurilor de la baza societății. Au ieșit și vor mai ieși la iveală și pe parcursul acestui an fenomene ascunse asociate acestor reconfigurări. Observăm centre de putere, presiunea unor reguli și proceduri contestate la scară largă. Pe de altă parte, este bine să sesizăm simultan și transformările pozitive, personale și colective, care au avut loc pe acest fond. Așadar, din perspectiva lui Pluton, care incomodează și forțează alchimizarea unor stări de fapt mai puțin plăcute, anul 2024 impune în continuare o anume vigilență în raport cu instituțiile și structurile publice în viața indivizilor. Cheia lui Pluton este acceptarea provocărilor asociate și transformarea lor în ocazii de împuternicire psihică și emoțională. După 20 noiembrie, rămânem pentru circa 20 de ani pe teritoriul lui Pluton în Vărsător, un tranzit care cu siguranță ne va surprinde și va impulsiona o trezire în masă a dorinței de libertate și progres. Lozinca liberté, egalité, fraternité a apărut în timpul Revoluției franceze în perioada 1789-1799, care apoi a devenit motoul național al Republicii franceze. În acea perioadă, Pluton se afla în Vărsător, în retrogradare. Această lozincă apare în articolul 2 din Constituția franceză din 4 octombrie 1958. Libertatea și egalitatea este sfântă în Franța și ar trebui să fie pentru tot globul pământesc, fără excepție. Pentru mine acest concept a fost întotdeauna sfânt. Când am învățat astrologie am înțeles de ce. Am Luna și Lilith în Vărsător. Pentru mine toată lumea este egală. Eu sper ca oamenii să se trezească din frica indusă și să deschidă ochii înainte să intervină Pluton, pentru că atunci, înainte de transformare și regenerare, se va produce moartea în toate formele ei. Lumea așa cum este azi se autodistruge. Luna nouă în Fecioară pe 3 septembrie 2024. O atenție specială merită quadratura dintre Marte în Gemeni și Neptun în Pești de pe data de 2 septembrie. Această aliniere creează o tensiune semnificativă între energia dinamică și directă a lui Marte și natura visătoare și iluzorie a lui Neptun, generând o atmosferă de confuzie și incertitudine. Cu Marte aflat în semnul aerian și intelectual al gemenilor, suntem în mod natural orientați către comunicare, mișcare rapidă și diversitate în gânduri și acțiuni. Cu toate acestea, atunci când Marte formează o quadratură cu Neptun, planeta iluziilor și a subconștientului, energia noastră se poate dispersa, făcându-ne susceptibili la dezorientare și autoînșelare. În această perioadă ne poate fi dificil să distingem realitatea de fantezie, iar dorința de acțiune decisivă poate fi blocată de incertitudine sau de influențe externe înșelătoare. Această quadratură poate duce de asemenea la o scădere a energiei și a motivației. Neptun are tendința de a dizolva hotărârea și de a induce un sentiment de neclaritate,
ceea ce face ca acțiunile luate sub această influență să fie mai puțin eficiente și adesea confuze. Este un moment în care ne putem simți dezorientați sau lipsiți de direcție, iar eforturile noastre de a ne impune voința sau de a progresa pot părea zadarnice. Un alt aspect important al acestei quadraturi este tendința de a idealiza situațiile sau persoanele, ceea ce poate duce la dezamăgiri. Marte în Gemeni ar putea dori să exploreze toate posibilitățile, dar Neptun poate distorsiona percepțiile, făcându-ne să vedem lucrurile așa cum am dorit să fie, mai degrabă decât așa cum sunt cu adevărat în realitate. Acest lucru poate avea implicații importante, mai ales în relațiile personale sau în deciziile legate de carieră, unde realismul și claritatea sunt esențiale. Pentru a naviga cu succes prin această influență, este esențial să ne menținem ancorarea în realitate și să evităm deciziile impulsive. În loc să ne lăsăm absorbiți de fantezii sau să căutăm scurtături, este mai bine să ne concentrăm pe munca de rutină și să ne acordăm timp pentru reflexie. Ar trebui să fim precauți în ceea ce privește promisiunile care par prea frumoase pentru a fi adevărate, deoarece acestea ar putea să nu se materializeze așa cum ne-am imaginat. Această quadratură ne reamintește că, deși este ușor să ne lăsăm distrași de vise și iluzii, realitatea și responsabilitățile noastre cotidiene trebuie să rămână în prim plan. Este un moment bun pentru introspecție și pentru a clarifica ce este cu adevărat important în viața noastră, păstrând în același timp un echilibru sănătos între imaginație și pragmatism. Pe 4 septembrie 2024, Marte intră în Rac și marchează o schimbare notabilă de energie cosmică. Acest tranzit al lui Marte aduce o transformare de la energia comunicativă și versatilă, specifică gemenilor, la o abordare mult mai protectoare și emoțională, caracteristică Racului. Marte este planeta care guvernează acțiunea, determinarea și dorința de a lupta pentru ceea ce prețuim. În timp ce Marte se află în Rac, această energie activă se manifestă printr-o nevoie puternică de a proteja și de a susține familia și casa. Racul fiind un semn de apă asociat cu emoțiile și securitatea domestică, face ca Marte să-și canalizeze forța într-un mod mai defensiv și mai sensibil. Este o perioadă în care mulți vor simți un impuls crescut de a-i proteja pe cei dragi și de a crea un mediu familial, sigur și stabil. Marte în Rac poate aduce un accent deosebit pe securitatea emoțională. În loc să lupte pentru cauze externe sau să se lanseze în noi provocări, energia lui Marte se îndreaptă către asigurarea unui spațiu de siguranță emoțională. Aceasta poate însemna reconectarea cu familia, întărirea relațiilor apropiate și crearea unui cămin confortabil și sigur. Această nevoie de securitate poate fi resimțită la nivel interior, unde dorința de a ne simți în siguranță emoțional ne poate conduce să ne protejăm mai bine granițele personale. Marte în Rac poate aduce și provocări. Deoarece Marte este în cădere în Rac, energia sa nu se exprimă în mod direct și poate duce la manifestări pasiv-agresive. De exemplu, în loc să confruntăm direct o problemă, tindem să ne retragem sau să acumulăm resentimente, ceea ce poate duce la conflicte emoționale nerezolvate. Sensibilitatea crescută în această perioadă poate amplifica reacțiile emoționale,
făcându-ne mai predispuși la izbucniri neașteptate atunci când ne simțim amenințați sau nesiguri. Pe lângă aspectele emoționale, Marte în Rac poate stimula și dorința de a proteja nu doar familia, ci și resursele financiare și bunurile materiale. Este un moment în care putem deveni mai precauți și mai defensivi în ceea ce privește finanțele personale, investind în siguranță pe termen lung. Tranzitul lui Marte prin Rac, care începe pe 4 septembrie, aduce o schimbare semnificativă în modul în care ne manifestăm energia și determinarea. Este o perioadă în care accentul se pune pe protecția emoțională și familială, pe construirea unui cămin sigur și pe gestionarea cu grijă a resurselor noastre. Acest tranzit ne încurajează să fim mai atenți la nevoile noastre emoționale și ale celor din jur, consolidând astfel relațiile și securitatea noastră pe termen lung. Luna nouă în Fecioară din 3 septembrie la ora 3:55, ora Italiei, aduce o energie puternică de reînnoire și organizare. Aduce un val de responsabilitate și efort, îndemnându-ne să nu evităm dificultățile, ci să le înfruntăm cu curaj. Începutul lunii septembrie este complicat, foarte bogat în evenimente. Luna nouă în Fecioară înseamnă efort, muncă și responsabilitate. Această lună nouă ne îndeamnă să nu fugim din calea responsabilității, a efortului, pentru că merită. Această lună nouă, care are loc la gradul 11 Fecioară, este ideală pentru a începe noi proiecte care necesită atenție la detalii și o abordare practică. Fecioara este un semn de pământ cunoscut pentru precizia și disciplina sa și își pune amprenta asupra acestui eveniment, oferindu-ne o oportunitate excelentă de a ne reconfigura rutinele zilnice și de a ne concentra pe sănătate, eficiență și productivitate. Luna nouă în Fecioară ne încurajează să ne reevaluăm obiceiurile zilnice și să implementăm schimbări care ne vor ajuta să ne îmbunătățim stilul de viață. Fie că este vorba despre optimizarea regimului alimentar, stabilirea unui nou program de exerciții fizice sau organizarea spațiului de lucru, energia acestei luni noi este ideală pentru a face ajustările necesare care vor avea un impact pozitiv pe termen lung. Un aspect important al acestei luni noi este opoziția cu Saturn din Pești, care adaugă o notă de seriozitate și ne amintește că orice schimbare semnificativă necesită ordine, disciplină și angajament. Saturn ne poate forța să ne confruntăm cu limitările și obligațiile noastre, dar în același timp ne oferă structura necesară pentru a transforma visele în realitate. Este un moment potrivit pentru a ne asuma responsabilități noi și pentru a face planuri concrete care să ne ghideze în lunile următoare. Această perioadă este excelentă pentru introspecție și autoanaliză. Energia Fecioarei ne încurajează să ne evaluăm în mod critic progresul personal și să ne ajustăm obiectivele în funcție de nevoile actuale. Este o ocazie pentru a stabili noi intenții care sunt în armonie cu valorile noastre de bază și pentru a elimina din viața noastră tot ceea ce nu ne mai servește. Pentru cei interesați de dezvoltarea personală, luna nouă în Fecioară este un moment perfect pentru a trasa noi obiective în jurnalul lunii, pentru a planifica obiective de carieră
sau pentru a face pași mărunți, dar semnificativi, către o viață mai echilibrată și mai organizată. Fiecare acțiune întreprinsă sub influența acestei luni noi are potențialul de a crea fundații solide pentru succesul pe termen lung. Este un punct de pornire puternic pentru cei care doresc să-și îmbunătățească viața prin abordări meticuloase și bine planificate. Ultima săptămână din august a fost plină de evenimente și provocări, dar la fel va fi și luna septembrie. Dar o vom depăși prin claritate mentală și organizare, muncă și perseverență. Opoziția dintre Soare, Lună și Saturn înseamnă că în momentul în care vrei să treci munții, trebuie să faci și anumite sacrificii pentru că trebuie să-ți asumi efortul. Pe unii, această săptămână îi scoate din zona de confort, iar ăsta e un lucru pozitiv. Dar nu fugiți de provocările acestei săptămâni. Nu vă speriați. Înfruntați tot ceea ce vine spre voi. Asumați-vă alegerile. Aveți curajul și determinarea necesară pentru a rezolva toate situațiile inconfortabile. Axa Fecioară-Pești aduce foarte multă panică, dar mica trină dintre Uranus, Neptun, Pluton creează o energie astrală care ne ajută să mutăm și munții din loc, dacă vrem. Pe zona sănătății vor fi afectate următoarele organe și zone ale corpului: stomac, intestine, digestia, pancreas, duoden, fierea, splina, scheletul osos, genunchii, tendoane, ligamente, brațele, mâinile, plămânii, sistemul respirator, sistemul nervos periferic, capacitatea motorie. Atenție la alergii de piele sau respiratorii. Începe toamna și este momentul în care trebuie să fim atenți la dieta noastră. Să mâncăm alimente, fructe și verdețuri tipice toamnei. În agenda dorințelor 2024-2025 găsiți o întreagă pagină A4 despre toamnă și modul de alimentare corect. Dacă ți-a plăcut acest video, lasă un like pentru algoritmul YouTube, share cu prietenii tăi și subscribe. Urmăriți și secțiunea Community de pe acest canal. Să aveți o lună septembrie mirifică!